Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de... Ce filmăm noi aici, David? Ca Giants. E al doilea videoclip de pe canal, ăla a fost primul video. Sper că v-a plăcut primul video. David, dacă vrei să-mi iei vreun chest, Lasă mie măcar sandwich astea. ai sabie. Nu. Jur că n-ai sabie? Da. Mă Niciuna. lupt. Bă, frate, Mă lupt. Am două târnăcoape în dă schimb. unul târnăcop. Că toți suntem târnăcop TV. Cât de ăsta, mă, 2? Da, și al meu dă tot doi. Trage deja unul noi fără. Doamne. Stai să vezi ce fac la insulă. O bubui. Stai, mă, cu minte că te omoară. Mă, stai cu minte că te omoară. Pe mine? Aolo! Ești bu. Se mai întâmplă. Iarăși m-ai lăsat singur. Îți zic eu dacă vine cineva, ok? Ăla încearcă să tragă, n-are nicio șansă. Mai are săgeți, dai click dreapta pe el. A, ăsta e. Îl aștept să vină. Mai are 4 săgeți. Îl aștept să vină, lasă. Și ăla din partea cealaltă, câte săgeți mai are? Are 0 săgeți ăla din partea cealaltă care a dat primul. Vezi că face pod. Nu, că eu n-am văzut. Îi bag un tort aici. Mănâncă, mă, jegosule. Stai, mă, că mănânc eu. Nu înțeleg ce vrea să facă și aruncă iteme din inventar. Are 0 săgeți. Și am 0 blocuri. O survival cu lemnul, că ai copac deasupra. Stai, mă, că-i pun așa frumos. Al știu, l-am văzut. Vezi că TNT-ul se sparge ușor. Știi, nu? Stai să respir puțin, că mi-a luat aerul. Pare că l-au omor pe ăsta. Parcă vezi că sapă sub tine TNT-ul ăla. Prietene, haide. Hai, mă, vină încoace cu tupeu. Dragonel. Cu trănăcopul. El mănâncă din tort, știi? Nu are cum să se bată. Eu aveam și... Iei sabia de iron. Vrea să se arunce în voi nesimțita. Nu te-ai observat că mai era un chest deasupra? Sub tine, sub insulă? L-am luat. Nu, sub insule. Mai e o platformă sub insule. Aoleu, mai e fratelo. Pe care mai e un chest. Acoperit de apă. M-am dus până jos. Dă mai aici televizorul ăla. Așa, gata. Unde mi-e, mă, pickaxe-ul care m-a ajutat la bine și la... Ăla care a picat de la mine din inventar? Nu, că nu te înșel. Nu fac că e survival. Mamă, pune 50 de blocuri și primești 50 de coins. Dacă pun 100.000 de blocuri, primesc. 100.000 de coins. L-am aruncat pe la voi, te rog, spune-mi că da. Da. Da? Da, l-ai aruncat. De ce minți? Da, l-ai aruncat, așa am văzut eu. Da, e înviat. Hai, bagă altă arenă. Stai să văd ce arene mai sunt pe aici cu oameni. Aha. Da, e plin. De unde știi? Modern. Și că partiul tău are mai mult de un jucător. Păi, de solo. Vino încoace, tu ce cauți la solo? Modern.
Așa. Omoară-te. Îi fanul. Davide, vrei să câștigăm meciul ăsta? Da. Vrei, mai te duci, Iolo? Nu. Mai te duci? Nu. Promis? Da. Stai și joci cu mine, la fel ca mine. Da. Iau eu pe ăla de sus. Că e special. Îl iau pe alea de jos. Mamă, da, chiar că a fost pentru mine chestul ăsta. Full iron. Vrei un cartaboș? Mhm. Ce-ai prins? Chestii bune. Hai să facem schimb. Îți dau eu chestplate-ul meu și mi-l dai pe al tău. Eu sunt tancu, bă, sunt mai bun ca tine. Ce-mi dai în schimb? Asta. Și ăsta. Ce acolo? Am și o sabie. Îți dau de fier dacă îmi dai chestplate. Uite, vezi ce am eu aici? Mai întâi craftează. Mai întâi craftează. Să o văd de mână. Aruncă chestplate-ul jos atunci. Mai întâi să o văd de mână. În mâna ta sabie. Și chestplate-ul, da? Mhm. Ia uite. Ia uite. Aruncă E chestplate-ul. de iron? Da, uite. Hai, aruncă chestplate-ul. Că eu ți-am aruncat marfa. Da, și ce crezi că eu ți-l dădeam? Dă sabia. Lasă, hai, bagă chestplate-ul ăla de iron, mă. Nu, ok. Nu dai sabia pe. Bine, dacă ești de așa nesimțit. Hai, mă! Hai, oricum tu ești praf în PvP. Hai, mă, pune-și chestplate-ul ăla pe tine. Nu, dai sabia. Așa. Sabia. Da, de ce, mă, ești tu bun în PvP și nu știu eu? Mhm. Ba, nu, sunt mai bun ca tine. Oricum, când prind în mit o sabie, ți-o dau ție, ok? Uite, sar pe blocul ăsta. A, TNT-ul. Am Și cu toarță. Uite, am prins ceva pentru tine. Dă-mi. Stai mai întâi să ți-l dau. Stai un pic, că încă nu l-am găsit. Mamă, dar nu-l găsesc. E aici unul mit, cu sabie, care vrei tu. Stai că a făcut unul pod de TNT-uri. Voi pot tot. Na, Davide. Davide, Nu, nu mai te duce, Iolo, ești bun. Nu, că le spart. Tu mi-ai spargi dat? orice, mă. Tu. Ghiță nebunul, măi. Dar tu vezi că are antic nobe și nu poți să... Ah, ăsta ești tu. Na, mă. Cred că ăla e la cineva. Am o sabie de aia nu. Da? Nice. Ăla e pe pod. Mamă, Davide, help! Are și hit, hack. dă-i. Fuge. Ne-a băgat. Lasă-mă încolo. Hai să sparg Mamă, pânza. m-a omorât tu, nu Davide. Ah, da. Long. Pe tine? Da, a venit pe la spate. Bun lume, cam pe fost și cu acest clip. Noi ne revedem data viitoare. Bye bye.